De ce a fost iertat tâlharul de pe cruce? În primul rând, el a recunoscut autoritatea lui Dumnezeu și că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. În al doilea rând, el a recunoscut că Dumnezeu este condamnat pe nedrept și că el și cu prietenul lui sunt condamnați pentru faptele și pentru greșelile care le-au comis. El și-a cerut iertare în fața lui Iisus Hristos și a cerut iertare în fața lui Dumnezeu și a spus că pedeapsa care le este dată pe nedrept. Astfel, el a recunoscut autoritatea lui Dumnezeu, a recunoscut faptul că Dumnezeu poate ierta păcatele și a recunoscut că el crede în Dumnezeu și crede în viața veșnică. De aceea, el l-a rugat pe Dumnezeu să aibă milă de el, să ierte păcatele și să îl ia cu el în rai. Aici putem vedea cum Dumnezeu, în mila lui cea mare, a ales să-l asculte, a ales să ierte păcatele sale și i-a spus că îți promit că vei fi cu mine în rai. De aceea vă îndemn să vă îndreptați spre Hristos, vă îndemn să credeți cu adevărat în Dumnezeu, să nu vă lăsați influențați de oamenii din jur și mai ales să studiați Scriptura în fiecare zi. Cu cât veți studia Scriptura mai profund, cu atât veți înțelege mai profund dragostea lui Dumnezeu pentru noi, veți înțelege cât de important este să ne iubim aproapele, să încercăm să fim mai buni, să încercăm să îmbrățișăm adevărul, să ne depărtăm de la lucrurile nocive, să lăsăm minciuna deoparte și cel mai important, să dăm această învățătură mai departe, să propovăduim și să înțelegem că fără Dumnezeu viața noastră nu este o viață cu adevărat, ci este o iluzie pierdută în desfrâu și în lucruri deșarte.